Povestea noastră a început în 2001 cu un plan îndrăzneț menit să protejeze fiecare bit. Avântul companiei Bitdefender a crescut considerabil în timp, extinzându-se în peste 150 de țări. Produsele noastre de pionierat reprezintă nucleul, dovedindu-se întotdeauna fiabile și inovatoare. Milioane de oameni din întreaga lume se bazează pe tehnologia noastră pentru a-i proteja zi de zi, indiferent că se află acasă, la birou sau în deplasare. Piața securității cibernetice a crescut rapid în decursul ultimilor ani și continuă să se extindă și în prezent. Companiile își măresc constant investițiile în acest domeniu, iar noi, cei de la Bitdefender, suntem pregătiți să le asigurăm protecția. Odată cu creșterea constantă a companiei de-a lungul anilor, au venit și premiile. Succesul nostru nu se datorează doar produselor. Prin abordarea noastră unică în ceea ce privește parteneriatele, am reușit să dezvoltăm o rețea puternică, formată din peste 20.000 de managed service providers la nivel global. S-a dovedit că Bitdefender, aleasă dintre alte 12 soluții, oferă o tehnologie superioară, rapoarte în timp real, servicii complete de asistență și o relație de parteneriat excelentă. Brian Lucky All Covered. Programul pentru partenerii MSP oferă numeroase beneficii personalizate pentru partenerii noștri. Demonstrăm cu ușurință eficiența soluțiilor noastre de protecție în cadrul testelor independente IV și EDR, oprind și detectând mai multe amenințări avansate decât ceilalți furnizori. Pe lângă toate acestea, suita de securitate Bitdefender pentru MSP îmbină capabilități de analiză a riscurilor, reducerea suprafeței de atac, prevenție, detecție și răspuns, toate administrate ușor prin intermediul unei singure console. Ransomware used to be a big deal. It used to impact us pretty heavily. What is it now? And same answer I kept getting was, what ransomware? Cum sună o soluție centralizată și optimizată de administrare a securității, dar servicii complete de administrare și asistență pentru strategia de piață? La Bitdefender am simplificat și automatizat aceste sarcini, astfel încât partenerii noștri să poată genera mai mulți potențiali clienți cu capabilități mai bune de monitorizare. Wow, Bitdefender, that's a name that I do know, so excellent. De asemenea, partenerii noștri MSP beneficiază de prețuri diferențiate agregate, ceea ce înseamnă costuri reduse per endpoint pentru partenerii care administrează serviciile IT pentru un număr mare de IMM-uri. În plus, licențele de securitate care protejează infrastructura partenerului MSP sunt din partea casei. Ticks all of the boxes that you need as an MSP. Nu doar partenerii noștri ne recomandă. Bitdefender este premiată de auditori de top, cum ar fi CRN și Channel Partner Insight, pentru faptul că oferă condiții excelente de parteneriat pentru furnizorii de soluții. E nevoie de un singur click pentru a începe un parteneriat cu noi. Accesați bitdefender.ro/msp-partners și alăturați-vă viitorului securității cibernetice. What you guys are doing is innovative. It's changing, it's disruptive to the traditional vendors that we used to work with in the security sector. Este datoria noastră să furnizăm servicii inovatoare și inegalabile clienților noștri, iar partenerii noștri joacă un rol esențial în acest proces. Împreună suntem mai puternici.